Timp de 2 zile, 4 echipe de polo de junior 2 s-au duelat la cea de-a doua etapă a Cupei Transilvania. Primul loc a fost adjudecat de echipa clujană Viitorul, pe poziția secundă a venit Aquasport Târgu Mureș, iar ultimul loc de pe podium a fost ocupat de către o altă formație locală, Torpi. Lanterna roșie a revenit brașovenilor de la Municipal, care nu au câștigat nicio partidă. Cel mai interesant duel i-a adus față în față pe târgu mureșenii de la Aquasport, respectiv Torpi. Prima formație a câștigat clar cu 31-3, consemnându-se și cea mai mare diferență a turneului. A fost foarte bine, ne-am atins scopul. Scopul nostru era ca să le batem prima dată și ca să arătăm că noi suntem prima echipă din Târgu Mureș. Au jucat copiii bine, e cel mai important ce am cerut de la ei au îndeplinit. Au fost multe goluri, au fost puține goluri primite și pentru asta mă bucur, că înseamnă că în apărare începem să fim și acolo bunicei. Din păcate, cred că băieții mei au căzut psihic în primul rând, mai spre final și fizic, datorită faptului că n-am avut posibilități mari de a ne pregăti în ultimul timp. Ne-am antrenat într-un spa până în decembrie și abia din ianuarie am intrat într-un bazin cum ar trebui. Pentru viitor, cei doi tehnicieni speră ca formațiile pe care le antrenează să acumuleze cât mai multă experiență. Eu zic că suntem destul de pregătiți bine ca anul ăsta să ne calificăm în turneul final la Junior 2. Acolo o să vedem ce o să iasă, pentru că acolo orice victorie te duce mai în față sau în spate dacă pierzi. Noi sperăm să creștem în primul rând. Deci asta înseamnă că trebuie să ne pregătim în continuare și să participăm la cât mai multe turnee, pentru că prin asta câștigă experiență și numai așa poate să crească valoric. Turneul a avut loc între 4 și 5 februarie la bazinul olimpic din cadrul complexului de agrement și sport Mureșul. La turneu mai erau așteptate și formațiile bihorene Crișul și Dinamo Prosper, ambele din Oradea, care au declarat forfeit din cauza vremii nefavorabile.